Aș vrea în spiritul ăsta de iubire, pe care tot l-am invocat, să-mi prezintă frățiorii cu care am venit în seara asta și care sunt mereu cu mine și la bine și la rău. Primul este cel mai mare dulău, îi se spune Dragoș! Da, și domnul, este gracios, exact ca o păsărică sau ca o rândunică. Fetele când îl văd pe stradă, ele pică. Iar noi, în mașină, îi spunem Florin. Da, și domnul, multe aplauze pentru maestru de balet Florin! Da, a venit cu barca, l-am găsit într-o barcă în port. Era un coleg pe care scria From India și de desubt ceva Arenzo. Nu știm dacă este un oraș, un sat în India sau chiar așa îl cheamă pe el, dar multe aplauze pentru Arenzo și nu mai știu cum. Bravo Arenzo și nu mai știu cum. N-a vorbit în viața lui, jur, decât de fiecare dată în mână. 1, 2, 3, atât știți. Aș vrea să-l botezăm în seara asta. Te proclam de azi înainte Arenzo Lamas. Doamne și domnilor, mini-tehnicus acolo a păstrat asta până la final. Are o mare durere de măsea, vă jur. Tot drumul a plâns. Merită toate aplauzele Bogdan, pentru că cu toate astea a dus show-ul până la capăt cum trebuie. Vino. Vreau multe aplauze. Unde-i Coco? Coco, hai și tu. Vreau să prezint oamenii din spate. Multe aplauze pentru tour managerul nostru Aurel. Mai spune ce Aurel are grijă să iasă totul bine. Și desigur multe aplauze pentru Coco, eroul nostru de astăzi, care ne-a adus la timp oriunde am fost chemat. Aceasta este echipa mea. Multă iubire de pe scenă pentru voi. Și vreau să mulțumesc încă o dată Pro FM, Lider FM pentru această petrecere minunată. Și dacă nu mă înșel, la Pro FM s-au zis prima oară Andale. Andale, voi, Andale. Și această petrecere n-ar fi ieșit la fel de mișto dacă n-aveam sprijinul primăriei municipiului Galați. Merge pentru ei! Ha! Îl cântăm împreună! Ia! Decidem iubire! Andale, voi andale! Ne căutăm iubire! Andale, voi andale! Mulțumim,